În luna iulie 2008, comunele Rechteni și Argideni au fost inundate. Astfel, un volum mare de apă a fost dezlocat atunci în valea decentă malului drept al Siretului, eliminând astfel riscul unei viituri naval de râu. După ce apele au pătruns în aceste două localități, nivelul Siretului a scăzut și astfel oamenii au fost puși în situația de a crea breșe în dig pentru a împiedica inundarea totală a localității, înfruntând astfel autoritățile civile ce se puneau unei astfel de decizii. Și totuși, cum s-au întâmplat aceste inundații? După ce oamenii și armata au reușit să stabilizeze concavitatea unei meandre ce erodase digul de apărare la Argideni, se pare că s-a creat o deversare plus breșă în dig pe raza localității Mircești. Dat fiind faptul că multora li s-a interzis accesul în acea zonă, mulți din cei pe care am întrebat mi-au susținut varianta că această breșă a fost creată pentru a elimina riscul unor nenorociri și mai mari. În fine, lăsăm ceea ce s-a întâmplat acolo și ne întoarcem la problemele de pe rază comunei Dămășeni. Analizând imaginile captate de satelitul Landsat Copernicus, începând cu anul 1984, putem observa cum meandra ce a creat probleme în anul 2008 s-a deplasat spre dig fără a fi observată. Spun fără a fi observată, întrucât se poate vedea o înaintare continuă a concavității meandrei către digul de apărare construit după inundațiile din anii 70. După inundațiile din 2008, această meandră a fost eliminată, însă sensibilitatea în această zonă a rămas. Chiar dacă autoritățile vremii au promis că vor face tot posibilul ca pericolul să fie eliminat pe viitor, iată că au trecut mai bine de 10 ani și obiectivul încă nu a fost realizat. Dar, mulțumită guvernului Dăncilă, finanțarea a fost aprobată și iată în acest an că lucrarea a fost câștigată de o firmă din satul mare și așteptăm începerea lucrării. După cum vedeți în imaginile atașate, se va crea infrastructura necesară pentru a stabiliza digul de apărare și pentru a favoriza depunerile de agregat, astfel încât să se elimine posibilitatea creierii unei noi meandre în acea zonă. Dar totodată se va elimina și posibilitatea creierii de presiuni în dig în cazul unei situații similare celei din 2008. Mai exact, ce se va întâmpla acolo? Se va consolida digul prin traverse de colmatare din saci de geotextil umplute cu balast pe saltea de fascine. Se vor crea 3 epiuri de saci de geotextil umpluți cu balast pe saltea de fascină, se vor completa terasamente în corpul digului și se va realiza apărarea malului cu masive de geocontainere pe saltea de fascină în lungime de 1,9 km. Însă până când lucrările vor începe, pe lângă liniștea ce ne oferă fauna acestei zone, putem admira și depozitele de deșeuri create de ai noștri minunați consăteni.